Măi, oameni buni, stați puțin. Ceva este în neregulă. Se pare că noi, poporul, suntem mințiți al dracului de bine sau ceva este chiar în neregulă cu România, cu legile din România. Stăteam și mă uitam acum la Realitatea TV și ce să vezi, ce aud? Că România nu poate să naționalizeze resursele pentru că trebuie să le răscumpere resursele de la OMV. Stați o clipă, despre ce vorbim? În momentul în care s-a privatizat o societate, da? Pe care a cumpărat OMV. Dar din punct de vedere al resursele nu pot să fie vândute ca să spunem că le răscumpărăm. Resursele nici nu înțeleg sub ce formă au putut să fie date pentru că sunt bun al poporului român. Adică astea nu puteau să fie și nu pot să fie înstrăinate. Sunt bunul poporului român, prin lege, nu pot să fie înstrăinate. Cam ce șopârlici s-au făcut în guvernul României, în guvernele României, șopârlici pe care le acoperă după câte se pare majoritatea, pentru că ceva, repet, este în neregulă. Dar nu spunem ca să naționalizăm OMV-ul ca societate. Nu treaba lor să rămână proprietari. Eu naționalizez resursele, naționalizez petrolul României. Să-și aducă OMV de unde vrea el petrol. Deci eu închid bidonul din care curge petrolul pentru OMV. Și să-și aducă pentru rafinăriile pe care el este proprietar, pentru că le-a cumpărat, să-și aducă petrol. Pentru că la bursă el poate să-și pună la bursă ce anume? Compania lui pe care este proprietar, nu și resursa României. Cum adică eu cumpăr la bursă resursa mea din nou? Pe cum să cumpăr? Dar când am vândut-o ca să pot să o răscumpăr? Că spunem să răscumpărăm, ce să răscumpărăm? Am impresia că cineva ne crede chiar proști. Cineva care manipulează în conducerea țării acestea. Sau legea nu este lege pentru toți în țara asta. Și Constituția minte sau nu mai avem Constituție. Deci, încă o dată, OMV a cumpărat, da, activele și, ce a fost de la Petrom, activele, mă refer, ca societate. Dar Petrom nu era și proprietar pe resursele României, pe resursele de petrol ale României. O societate nu poate să fie proprietară pe resursele poporului român, ci decât pe societatea în sine. Aceea a fost vândută către OMV. Noi naționalizăm resursele, să nu ne creadă cineva proști până la urmă că nu se poate. Pentru că înseamnă că sunt în joc niște bănuți cam mari, cam mulți la mijloc. Încă o dată, conform cărei legi din țara aceasta a putut să fie vândut petrolul. Conform cărei legi trebuie să răscumpăr ceva care nu poate să fie vândut. Conform cărei legi mi se va spune ulterior, probabil că, păi da, domnule, dar știți, a fost concesionat. Pardon? Cum să concesionez? Dar ce petrolul este un bun mobil sau imobil? Petrolul este o resursă. Resursa nu pot să o concesionez. Resursa pot să o exploatez. Și ăla poate să fie obiectul unui contract de exploatare între societatea care a cumpărat Petrom, da, și România, care este proprietarul acelei resurse. Despre ce vorbim? Poate să fie un contract de exploatare pe care nu le respectăm, e cu totul altceva. Care spune clar, este vorba de cantitatea cutare și cutare care se exploatează în perioada cutare, nu cât vrei tu pe toată resursa României. Păi fraților, cât ne-ați vândut țara? Am impresia că mulți trebuie să fiți puși la zid. Câți ați vândut țara și pe ce? Românii. Încă o dată. Societatea Petrom, da, poate să fie, pot să-și o păstreze liniștiți. Eu nu am spus și nu susțin ca să răscumpărăm societatea Petrom. O putem face și pe asta dacă ne convine. Dacă ne convine să luăm prețul listat la bursă. Dar cum poate să listeze, de exemplu, OMV la bursă resursa internă a României? Cum adică să-mi cumpăr resursa mea? Păi nu aveam dreptul să ți-o vând odată ce nu ți-am vândut nimic. Cum să-mi răscumpăr?
Atenție multă! Deci nu OMV trebuie să-l aducem în starea de a ajunge din nou în totalitate în puterea statului român. Nu! Ci resursa, petrolul, pe care acum îl exploatează OMV. Poate să-și păstreze societatea OMV toate rafinăriile din țară. Să vedem de unde face rost de petrol? Pentru că de la ruși nu se poate și atunci să aducă de unde vor ei. Dar nu poți să pui, nu poți, deci este imposibil, încă o dată. Dacă s-a făcut acest lucru, apoi țara asta își merită și noi toți ne merităm cea mai cruntă soartă. Nu este posibil să vinzi pădurile, nu este posibil să vinzi gazele naturale, nu este posibil să vinzi petrolul, nu este posibil să vinzi aurul, nu e posibil să le vinzi. Este posibil să faci contracte de exploatare. Dar prin lege, prin Constituție, aceste bunuri nu pot fi vândute. Iar de concesionat, nici atât nu poate să fie vorba, pentru că, repet, aceste bunuri nu sunt nici bunuri mobile, nici bunuri imobile. Sunt resurse. Nu mai știm limba română? Hai să citim ce se poate concesiona prin legea concesiunii. Și să vedem despre ce este vorba. Ceva este în neregulă, repet, cu aceste contracte. Și nu numai cu OMV-ul, cu multe. Dacă într-adevăr resursele României sunt date în baza unor asemenea mașinații și jucării, România este la pământ. Cum poți, repet încă o dată, să vinzi resursa? Adică eu care sunt proprietar, sunt român și sunt proprietar, stau pe pământul meu, dacă cumva găsești ceva de desubt, acolo unde sunt eu pe bucata mea de pământ, pe care o am de sute de ani, nu am voie nici măcar să o exploatez, dar păi să o mai vând. Trebuie să o cedez statului român. În schimb, statul român își permite să vândă resursa asta pe care eu, ca român, nu am voie să o exploatez, își permite ca să o vândă cui? Unui străin? Alo? Românii? Păi ce facem? Asta nu-i democrație? Asta e nenorocirea țării. Dacă asta s-a făcut de 30 de ani, hai să vedem cine sunt nenorociții care au făcut așa ceva. Repet și de asta mă leg. Conform cărei legi poate fi concesionat sau vândută o resursă care este bun al poporului român. Nu este nici a guvernului, nu este nici a primăriei X sau Y, nu. Iar prin lege, bunurile care aparțin poporului român, resursele, nu se pot vinde. Deci nu am cum să răscumpăr ce nu pot să vând. Iar de naționalizat, da, pot să-l aduc înapoi. Naționalizare înseamnă a-l aduce înapoi în domeniul de proprietate al statului. În domeniul de proprietate al statului în totalitate. Cu toate că, repet, nici măcar de naționalizare n-ar putea să fie vorba, ci de întreruperea efectivă a unei relații contractuale de exploatare. Atâta tot. Păi cum ai dat în exploatare tot zăcământul? Știi tu cât este acolo? Știi tu ce putea să fie? Păi asta înseamnă că l-ai dat în proprietate odată ce l-ai dat în exploatare, necondiționat și fără niciun fel de... Nu. Oricine a făcut asta trebuie să fie deposedat de tot ceea ce înseamnă proprietăți pentru ei și adus în buzunarul statului și închiși pe viață, fără drept, ca să mai iasă după 5 ani, 7 ani și 10 ani. Pentru că și-au bătut joc de țară. Nu mai există pedeapsa cu moartea, dar închisoarea pe viață. Sau să le dea 2000 de ani și să beneficieze de reducere de 1/3. Da? Atenție, românii! Atenție că suntem fraieriți. Și prea am fost fraieriți de ai noștri. Și îi strigă în cor că ei sunt de vină. Nu.